astăzi se împlini porunca cea din veac, să stea la oaltă cei dintr-o singură mamă, țara românească, țara Ardealului și țara Moldovei. Pofta și-am poftit eu! Imn, ție, Românie, dulce plaie. Din cununa de munți, cântată de Bălcescu, se desfac priveliștile picturale ale lui Vlahuță și Geo Bogza. Țărmul albit de soare aduce aminte de Noianul de ape, cu nume de Pont Euxin. Lanurile de grâu se asemuiesc oștirilor cu galbene plete și strălucitoare arme cântate de Sadoveanu. Sprințare fete se prind în horă în viziunea lui Alecsandri. Marele Eminescu vede până departe umbrele codrului împărat și a pădurii de aramă, și flori albastre sclipind prin spații de înțelepciune și vis mioritic. De peste munți și de dincoace de munți, satele presărate printre miriștele afânate se văd ca niște dropii, sub dropii de Fata Morgană, într-un Pseudokynegeticos. Clinchetul de ploaie primăvăratic și de ghiocei legănați îl cheamă din nou pe Pillat. Tălângi și haiduci și aburul de pâine îl aduc pe STEO. Coboară din paginile lui Coșbuc oștenii vijelioși ce-au durat o Românie independentă. Coboară, dar numai până la podiumul nemuririi ce așteaptă veșnic. Cronicari cu glasul de miere au scos la lumină povestea paloșului, a Hristovului românesc și a poporului care s-a făcut prezent cu fapta peste veacuri. Întâi cărturari au strecurat în ceasloavele lor rare și de aur povețe. Despre credința, neamul nostru, plaiul și florile lui, și pe toate acestea și altele presărate peste tot le-a încununat imnul național cu gloria sufletului său. Lor le-a trimis sărutul său etern Constantin Brâncuși. Voi toți și toate acestea și altele ce au fost și au să vie, sunteți imnul țării mele, România, de ieri, de acum și de mâine. Melania Rusu Caragioiu. Imn, ție, Românie, dulce plaie. Din cununa de munți, cântată de Bălcescu, se desfac priveliștile picturale ale lui Vlahuță și Geo Bogza. Țărmul albit de soare aduce aminte de Noianul de ape, cu nume de Pont Euxin. Lanurile de grâu se asemuiesc oștirilor cu galbene plete și strălucitoare arme. Și totuși, Mihal, nu vrei să te împaci cu noi? Nu. Voi merge până la capăt, oriunde ar fi acest capăt. Vreau ca acest popor să știe din ce în ce mai mult ce vrea și să-și dea seama ce poate, căci îi lasă o înfăptuită moștenire. Țara românească, țara Transilvaniei și țara Moldovei. Pohta ce-am pohtit-o eu. Rămas bun. Ne vom mai vedea vreodată? Ai părăsit gândul de a ocupa Istanbulul, Mihal? Nu cred. Așa că ne vom mai vedea. Ne bucură că ați înțeles ceea ce am poftit să înțelegeți. De acest pământ, oricine vine ca prieten, e binevenit. Cine va ține seama de asta, bine. Cine nu, îl vom primi cu sabia. Jur! Aceasta e moștenirea ce voi eu să o las. Sprințare, fete, se prind în horă în viziunea lui Alecsandri. Marele Eminescu vede până departe umbrele codrului împărat și a pădurii de aramă și flori albastre sclipind prin spații de înțelepciune și vis mioritic. Voi toți și toate acestea și altele ce au fost și au să vie, sunteți imnul țării mele, România, de ieri, de acum și de mâine.